Astăzi, erinoșii vor încândeia ouă conform tradiției. Fiți atenți la tehnica lor! Paștele este sărbătorit de creștini din întreaga lume de toamna învierea lui Iisus Hristos. Paștele este sărbătorit în diferite moduri în întreaga lume. În Suedia, în loc de puraj de Paște, există vrăjitori de Paște. Și copiii se îmbracă în vrăjitori și vrăjitoare, ca pe Halloween. Ouăle acumulate în timpul postului erau decorate și mâncate în ziua de Paște. Înainte de Paște, creștinii au o perioadă de post. În mod tradițional, în timpul postului, nu le era permis să mănânce alimente de proveniență animală, precum ouă, însă găinile continuau să ouă, așa că de Paște avem multe ouă adunate. Sărbătoarea creștină de Paște are o durată de 40 de zile, cuprinse între sărbătoarea Învierii Domnului, prima duminică de Paște, și sărbătoarea Înălțării Domnului, de la 40 de zile de la Paște. Urmăriți-ne în continuare pe Instagram, Facebook și YouTube. Și Paște fericit!